Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi acest videoclip. Este important dacă acest videoclip ți-a ieșit în cale, dacă ți-a fost trimis de cineva. Cu siguranță ai aici un mesaj pentru tine. Nu uita că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Vom analiza planul personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Să vedem, dragii mei, mesaje. Mesaje. Trei de spade. Aici este o dezamăgire, este o vreme rea în dragoste, o vreme poate mai puțin plăcută, poate într-o prietenie sau e doar o stare. Însă avem aici pajul de spade, 2 de bâte, îndrăgostiții. Cineva amână o decizie. Văd o curiozitate foarte mare pe care o ai în legătură cu zona internetului sau o curiozitate foarte mare în legătură cu o decizie a unei persoane foarte dragi sufletului tău. Este de asemenea un moment important în care poți avea legătură cu o persoană foarte curioasă, cineva care vrea să știe tot, dar în același timp să știi că această persoană își dorește aici foarte mult o siguranță, da? O siguranță. Însă eu nu simt energia unei persoane mature, indiferent de vârsta pe care o are. Pe de altă parte, te simți pe tine foarte curios să afli despre o hotărâre pe care cineva a luat-o. Este o hotărâre importantă între minte și inimă. Mai văd o iubire online sau cineva care spionează pe zona de online, cineva care vrea să știe mereu când ești activ, când ești activă, sau poate tu ești persoana care este curioasă aici să cunoască pe cineva. Da? Însă, în momentul de față, avem acest 3 de spade care înseamnă clar o inimă frântă a unei persoane și înseamnă clar o vreme rea în dragoste. Este un moment de ploaie, este un moment înnorat, poate lucrurile nu sunt clare. Da? Ce urmează? Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, dar și un moment de vindecare. Este un moment în care spui, bun, las tristețea în urmă, las această durere în urmă și încerc să mă concentrez pe mine. De asemenea, văd aici o persoană singură, o persoană înțeleaptă, care îți poate da un sfat. Poate să fie o persoană mai în vârstă din familie sau chiar un prieten mai înțelept. Bun. Este un moment, uite, în care, pe de altă parte, reușești să înțelegi durerea, da? Sau încerci să înțelegi care este scopul acestei dureri, care este scopul acestei situații. Dar eu tot simt aici că poți să intri în contact cu o persoană din apropierea ta care te poate ghida, care îți poate da un sfat bun. Hai să vedem 3 de spade, despre ce vorbește. Bun. Deci este fie o supărare a unui prieten, fie este vorba despre un triunghi amoros pentru unii dintre voi. Este ca o conștientizare. Cineva regretă că nu a făcut ceva. Cineva regretă aici că a stat și a așteptat. Și mai simt energia unei persoane care are foarte multe lucruri pe cap în acest moment. Hai să vedem eremitul, pentru că se pare că el vine și te ajută. Eremitul. Bun, avem 9 de spade. Aici văd o persoană puțin stresată, da? Cineva care își face tot felul de gânduri. Poate să fie aici o discuție oarecum nocturnă sau un moment în care vrei să stai tu cu tine, tocmai pentru a analiza mai bine această situație. Da? Văd aici energia unei femei puternice. Este o femeie care nu vrea să renunțe la ceva anume, la statutul său, sau poate să fie vorba despre un oarecare conflict despre care e posibil să afli. E un stres legat de o femeie, de o sumă de bani. Sau poate să fie mama ta sau un părinte, cineva care se îngrijorează pentru tine. Hai să mai vedem o carte. Ok. Un rege de spade.
o legătură aici cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar a venit și regina de spade și regina de cupe. Aici, pentru unii e clar, e ca o întâlnire, da? Cu un cuplu sau poate să fie vorba despre o decizie a unor persoane importante din viața ta. Da? Este vorba despre o hotărâre oficială. Aici nu prea văd iubire, nu prea văd dragoste. Dar simt și energia unei persoane puțin viclene. Da? E cineva care își urmărește aici foarte bine interesul. Și e stresat pentru că nu știe cum să spună, nu știe ce să facă. Ia să vedem, regele de spade. 4 de monede. Da? Aici, în viitorul apropiat, văd o persoană foarte încăpățânată, cineva care nu are de gând să renunțe la un anumit obiectiv. Da? Sau poți să intri în contact cu o persoană puțin zgârcită. Uite, e cineva care nu vrea să renunțe la confort, la bani. Sau este o persoană pentru care toată zona aceasta este importantă. Poate, pentru alții, pur și simplu aveți un moment aici de conștientizare în urma unei discuții. Profesional, 7 de spade, da? Aici poate să fie un răspuns care a fost mai puțin pozitiv pentru tine, dar văd și pe cineva care minte, cineva care fuge, cineva care fură. Iar apoi avem judecata. Aici se face dreptate. Se face dreptate. Primești o veste mare, o veste de la o instituție. Uite, e un inamic, e cineva care fuge în momentul în care are loc ședința sau în momentul în care are loc verdictul, discuția față în față, e cineva care fuge mâncând pământul. Mai văd aici o decizie importantă din punct de vedere profesional. Simt eu că se face dreptate. Da? Se face dreptate. Uite, vocea ta poate să fie auzită. O anumită nedreptate care ți s-a făcut se poate rezolva. Poate este un moment în care te ridici, iei atitudine. 7 de spade a venit cu asul de monede. Da? Deci, poate este cineva care a fugit aici de o responsabilitate sau poate să fie vorba despre cineva care a omis să-ți rezolve o problemă financiară. Pentru că eu văd aici niște bani pe care i-ai așteptat de mult timp. Sau un nou loc de muncă. Doi de bâte. Da, deci este ceva legat de zona străinătății pentru unii dintre voi. Este vorba și despre o așteptare foarte mare. Hai să vedem. Judecata, cu ce vine? Ok, judecata vine, nu știu, fie cu un răspuns aici în legătură cu un contract pe care îl semnezi, fie este vorba despre o decizie oficială într-o relație, da? Iar pentru alții, judecata, uite, și cu 8 de cupe, poate să însemne și o discuție sinceră, clarificatoare cu un coleg, cu șeful, cu o persoană dragăție. Și în urma acestei discuții văd că cineva pleacă, cineva fuge. Se lasă tot ceea ce a fost rău în urmă. Fie aici îți găsești o persoană care te sfătuiește, care te ajută. Este cineva care vrea să-ți facă dreptate, care vrea să te ajute, cineva care știe de așteptarea ta. Poate să fie un ajutor financiar pe care îl primești. Șase de monede. Deci aici e clar, tu primești niște bani. Sau reușești să rezolvi o situație financiară. Uite, 9 de monede, 4 de bâte, putere. Deci tu aici vei fi îndreptățit. Să vedem surpriza pentru tine. Surpriza este pajul de bâte. Este o persoană aici, poate mai tânără, sau cineva care acționează într-un mod nou. Văd o persoană energică, plină de viață, un adolescent. Sau este vorba despre o veste bună pe care o primești. 8 de spade. Da? Poate surpriza este că cineva continuă aici să fie imatur. Pentru unii poate să fie vorba și despre cineva care, uite, îți poate da o veste bună, da?
privind o problemă juridică. Da? Sau cineva aici care poate avea probleme cu legea, poate să fie o persoană mai tânără sau, așa cum am zis, apare o deblocare. Hai să vedem totuși ce este cu pajul acesta de bâte. Ce este cu pajul de bâte? Echilibrul. O legătură cu zodia Săgetător. Acest paj de bâte este un explorator, da? Mereu vrea să echilibreze lucrurile în jurul său, mereu vrea să se vindece, îi place liniștea, pacea, doar că nu este matur în modul său de a acționa. O împăcare. Aici cineva îți poate spune despre o împăcare, da? Și de asemenea îți poate spune despre o hotărâre importantă, o victorie, doar că această hotărâre, fie pentru a se materializa e nevoie să mai așteptați sau să mai aștepți, fie este vorba despre o hotărâre privind o împăcare. Se rezolvă ceva cu liniște și cu pace. Să vedem 8 de spade, cavalerul de spade. Surpriza este că, uite, cineva aici vine să te elibereze din închisoare sau în urma unei discuții așa destul de puternice se poate rupe ceva. Da? Uite, e o rupere. Bun. Surpriza, uite, poate avea legătură cu o problemă în casă, în familie. Dar și un fel de scandal, da? Un fel de discuții aici sincere care au loc. Hai să vedem noi exact despre ce este vorba. Totuși mai vreau o carte. Pentru cavalerul de spade am cerut. Și avem împărăteasa, cavalerul de monede. Deci aici surpriza este, uite, poate să vină din partea unei femei sau surpriza poate să vină cu o ofertă din punct de vedere financiar. Este o ofertă bună care te scoate din blocajul ăsta de aici. Sau o femeie care are probleme cu legea, o femeie care inițiază ceva. Este o persoană care zice, uite, lupt pentru succesul meu, pentru bucuria mea, pentru satisfacția mea. Hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să vedem surpriza aici, la ce se referă. În primul rând, pajul de bâte. Este o persoană norocoasă. Aici o să rămâi surprins că cineva vrea să te revadă. Cineva vrea să te revadă ca să-ți dea niște vești. Ia să vedem despre ce este vorba. Este o persoană puțin geloasă de felul său. Și cineva care își încearcă norocul, da? Pentru că, uite, e o persoană și tristă puțin și supărată sau poate are niște probleme. Și să vedem 8-ul ăsta de spade. Un blocaj. Deci, surpriza este că cineva aici poate încearcă să te amâne cu ceva sau poate îți dă o veste care este bună, dar care în același timp vine la pachet cu un blocaj aici. Ce e cu blocajul? Piedici avem. Deci o persoană care îți dă o veste, nu știe cum să ți-o dea, dar are niște piedici. Și nu știe cum să-ți spună despre ele. Asta e surpriza. Sau poate fi o piedică aici, nu știu, legată de o instituție financiară, ți-am zis, de un proiect. Proces și judecată. Este cineva căruia îi se înfundă drumurile? În casă, în familie. Deci aici să nu ne surprinzi de o reacție poate a unei femei din casă și din familie.
Avem o veste despre final definitiv. Da? Și o pagubă, o pierdere. Și o reacție total ciudată a cuiva. Să vedem îngerii romantici, ce părere au. Îngerii zic despre o împăcare. Da? Despre o împăcare. Și despre faptul că ți se zice să renunți la a mai controla situația. E ca și cum ești pus iarăși într-o situație în care ai mai fost. Da? Pentru că avem, uite, renunță la fosta relație, renunță la fosta iubire. Dar dacă stau eu să mă uit aici, de la început, da, când am spus despre curiozitatea aceasta, despre așteptarea asta mare și despre această decizie, este clar că în final aici cineva evită. Da? Cineva evită. E o situație care se repetă. Avem aici o relație de durată, o căsnicie, o codependență, o relație toxică. Poate este o prietenă sau cineva care îți dă o veste destul de surprinzătoare privind relația asta. Să vedem oracolul. Ok. Avem stabilitate, creștere, libertate, acțiune. Deci cineva care acționează aici, dar avem supraviețuire, putere, luptă, dar și cooperare în același timp. Deci e un delfin și cu un rechin. Cineva aici care se luptă pentru ceva important. Vreau o carte. Surpriza este, uite, o sarcină și o teamă de transformare a cuiva sau un proiect. Deci este o persoană care este teamă de transformare și aici o să rămâi surprins sau surprinsă de aceste declarații. E cineva, uite, care merge încet, cineva care e gelos sau geloasă. Vreau mesaje din partea bolului. Te vreau, sacralitate pură. De ce? Deci cineva care se întreabă de ce te vreau. Avem frumos, culoarea mov, pentru frumusețe, pentru magie. Iulie, ceva ce s-a întâmplat în iulie sau poate este vorba despre cifra 7, zodia leu, zodia rac, bucurie mare, puritate, iarnă, tehnologie, autenticitate, vărsător, deci un mesaj, un e-mail, un apel telefonic, un cadou ziua de joi. Dacă e vorba de zona profesională, aici eu văd o realizare mare sau o veste care îți dă putere. Iar ultimul mesaj este portocaliu, bani. Foarte frumos. Dragii mei, acestea au fost previziunile, dar mai simt nevoia să iau și un mesaj din partea acestui oracol pentru tine, așa simt. Este cineva, da, care tot încearcă aici să controleze o situație, doar că se blochează drumul. Deci nu mai merge manipularea. Nu mai merge manipularea. Și avem libertate în urma unor discuții, în urma unor bârfe, în urma unor lucruri pe care le auzi. Un bărbat tânăr, un bărbat care face sport, un bărbat căruia îi place să conducă, îi place să se distreze, îi place să trăiască din plin, da? Poate este vorba despre o astfel de persoană, da? Căruia îi place doar distracția și atunci acum îi se cam blochează drumurile acestui om, nu prea mai funcționează. Cu
ce are legătură, avem un triunghi sau o alegere, prietenie, internet, foarte interesant. Cineva aici care încearcă să o dea în prietenie cu tine. Dragilor, e clar, deci niște mesaje, apeluri telefonice, cuiva îi se înfundă drumul. Vă îmbrățișez cu drag, acestea au fost previziunile, sper să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.